Bună, prieteni și prietene! Astăzi o să facem un vlog cum să desenăm un peisaj. Am decât 6 minute, deci trebuie să mă grăbesc. Deci, prima dată, stați un pic să mă pregătesc. Ce fel de peisaj? Scrieți în comentarii. Eu acum vreau să fac un pomișor, ceva de genul, o căsuță, ceva, nu cred. Ok, începem. Prima dată faceți o linie așa. Apoi faceți așa. Dar înalt. Cred că asta a ieșit mai urât. Asta a ieșit mai urât, dar în fine tot o cracă este. Și facem așa. Apoi facem niște floricele. Ok, să cu floricele faceți un soare aici. Chiar că este un pic mai strâmb, dar eu am și degetul ăsta și de prea mi iese bine. Așa, trebuie să vă apară așa să fie. Nu chiar la fel, mă scuzați la mână pe ecran, dar asta este. După aia facem așa. Op. Lumpa, doobity-doo. I for cracking together for you. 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 Lumpa, doobity-doo. Lumpa, doobity-doo. Lumpa, doobity-doo. Lumpa, astea sunt pedelele. Și înăuntru ce desenăm un tort, să vede un tort. Lumpa, doobity-doo. I for cracking and for you. Lumpa, doobity-doo. I for cracking and for you. Lumpa,
Acum vedeți că este urât, dar după aia o să fie frumos. Să vină și colorat dacă mai avem timp sau în următorul episod poate să mai putem să mai vedem următoarele. Asta este ăla cu fructe. Nu desenez chiar așa frumos pentru că am degetul acesta. Așa, o căpșună. Și am degetul ăsta și uite așa țin eu și colorez și fac. Și la școală mereu. Și ce să zic? Aici facem, ce facem? Bane. Mai fac o floricică. Ok. În următorul episod o să vedem cum o să